Agricultorul Roman Ciumeică din satul Ialpujeni, raionul Cimișlia, este dezamăgit de situația în agricultură. 270 de hectare de porumb, care peste o lună urmau să fie recoltate, s-au uscat total în câteva săptămâni de așse și secetă. Se vede cu ochiul liber că e afectat 100%, practic nu este nici o nădejde, nici un știulete nu este. Și în plus la toate, este o problemă, deja trebuie să ne gândim ce facem cu toată masa asta. Că noi trebuie să lucrăm pământul, trebuie să facem lucrarea de bază solului, dar noi nu știm ce să facem acum cu dânsa. Să o mărunțăm, să o discuim, nu se primește, să o arăm, să o afânăm. Trebuie să alegem încă metoda care să lucrăm teren. În prezent, antreprenorul se gândește cum să prelucreze terenul. O variantă ar fi să mărunțească resturile vegetale și să le introducă în sol ca îngrășăminte organice. Totodată a văzut pe internet că unii colegi le balotează ca pe lucernă și fân. Tot e o ieșire din situație. Da, dar cum o să stai, eu nu știu, el dacă verde, dar el dacă l-a făcut în brază, și l-a lăsat sus, fix ca sudanca, cum face Jenia sudanca, așa îl faci și porumb. Că așa dacă îl strânge tare, El se aprinde. Ce ne trebuie să facă acolo la tine? Au făcut o brază, a fost îngrămădit. La fel este situația și pe terenurile de porumb ale gospodăriei Ludvis Agro, conducător Vasile Lungu. 100% afectați de secetă. Teritoria primăriei Ialpujel avem 61 de hectare de porumb, din care tot e afectat 100%. Nu mai așteptăm roade nimic, așteptăm măcar ajutoare de la stat, cât de cât pentru a achita măcar plata de arendă sau să avem și strânge, recolt și de prelucrat solul mai pentru viitor. Cam ce cheltuieli ați avut aici? Văd că e scurat. Sunt produse, e semănat cu îngrășăminte, creșterea este foarte bună, plantele au crescut până la moment normal. Sunt cheltuieli în jurul la vreo 6.000 și jumate, 7. Sunt multe cheltuieli, pentru că herbicidele, sămânța e scumpă, un sac de semințe de porumb este 150-160 de euro. Unde ajunge la 50.000, deci la un hectar de porumb de sămănat. Așa că sunt tare multe cheltuieli, dar rezultatul am așteptat tare bun. S-au introdus multe îngrășăminte și herbicide aici. Agricultorul afirmă că a cheltuit circa 6.000 lei pe hectar până în prezent pentru cultivarea porumbului. Semănat, îngrășăminte, erbicide, lucrări agricole și alte cheltuieli. Plata de arendă ar fi probleme la oameni. Oamenii ar fi, știi, mai față de anii precedenți. Dar cam cât trebuie să le dați la arendă sau de acum ani? Aici, la teritoriul Ialpujelului, 700 de kilograme trebuie să le dăm. Dar cred că în jumătate să ne achităm cu grâul, care să rămânem singuri, fără grâu, să cumpărăm grâu de sămânțe, dacă ne-a dat ajutor statul la grâu, ne-am descurcat cumva cu măcar semințe și motorină să luăm și să mănăm pentru roada anului viitor. Potrivit contractului cu arendașii, ultimii urmau să primească câte 700 kg de cereale. Seceta pune la îndoială îndeplinirea acestui angajament. Sămânța la moment îmi propun în jurul de la 750-8 lei kilogramul de semință. 250 de kilograme se duce la hectar, deodată e 1000 de lei numai pe sămânță. Trebuie. Și pe urmă îngrășăminte, herbicide și așa. Speranța agricultorilor este că, în urma evaluării pierderilor de la secetă, vor primi câte cel puțin 1000 lei per hectar de la stat prin intermediul AIPA. 75%. efectat.